Bun venit, dragilor! Astăzi suntem împreună cu Loredana, care a pictat primele icoane din viața sa în doar 5 săptămâni. Primul rând vreau să spun felicitări, Loredana, și Mulțumesc, Mihaela. cu drag. Și dacă vrei să ne povestești puțin cum ai aflat de cursul cu Isus. Dintr-un prieten comun de pe Facebook care tocmai terminase cursul la tine și am avut ideea să o înscriu pe fata. Ea având 12 ani, plăcându-i să deseneze, să picteze, am zis, wow, ce idee minunată, nici de cum pentru mine. Nu a fost ideea să pictez eu, pentru că nu desenasem, nu pictasem din clasele gimnaziale. Cred că de prin clasa 7-8 am pictat ultima oară, am desenat, știi? Și nu era ideea să fac eu nicio pictură. Wow, și cu Așa că am înscris-o pe Lara. Am înscris-o pe Lara și am ajuns să pictez eu. împreună, de fapt, ați făcut. Exact, exact. Da, da. De ce te-ai înscris? Bun, ai aflat, ți-a plăcut cum a făcut cunoștința ta, dar de ce te-ai înscris? De ce ai ales să te înscrii și pe tine și pe Lara, să faceți împreună? Păi, în primul rând, ca să o ajut pe Lara să-i dau un impuls, știi? Hai că putem, făcând împreună, avea ea mai multă încredere, știi? Hai că facem pas cu pas împreună, hai că vedem, hai că reușim, hai că... Și asta a fost ideea, știi? Să reușim să terminăm cursul cu brio și să vedem ce iasă din mâinile noastre. Din ale ei știam că o să reușească să facă oarecum bine, deși nici ea nu mai pictase pe sticlă niciodată, clar. Și din ale mele să văd dacă recapăt ceva din trecutul meu. Și Da, da, am reușit. da. Și cum a fost călătoria pentru tine? Oh, interesantă. Interesantă să pui din nou pencil în mână după 20 de ani, mai bine de 20, știi? Și să amesteci culorile din nou și să pui pe sticlă. Pe sticlă nu am desenat niciodată, nu am pictat, nu am... Așa că a fost interesant. Știi, a fost o nouă descoperire. Ah, ce frumos! Ce aha-uri ai avut? Păi, în primul rând, gândindu-mă că fac ceva nou și că mă redescoper pe mine prin toată frumusețea icoanei, în primul rând că este o icoană ce nu m-aș gândit vreodată să desenez, să pictez, să... Nu am pus pixul sau pensula pe hârtie să încerc măcar să fac, așa că am zis că asta e ceva deosebit, ceva minunat, ceva special. Pentru suflet, în primul rând, apoi pentru ceilalți care într-o zi îl vedeau la mine acasă pe perete sau pe dulap sau egal unde. Da, pentru sufletul tău, Știi? nu? Pentru... Da. În primul rând pentru sufletul meu, știi? Da, E da. înălțător să ajungi să desenezi o icoană, egal care ar fi ea, egal care ar fi, ce sfânt ar fi, bineînțeles că Mântuitorul este al tuturor de suflet, fără doar și poate, știi? Dar cred că numai gândul de a reuși să fie o icoană e deja înălțător. E o binecuvântare, pur și simplu. Da, ce frumos, așa este, este o binecuvântare. Spuneam la început că ai pictat două icoane cu Mântuitorul Iisus în 5 săptămâni. Poți să ne Așa arăți, este. da, icoana de lângă tine este cea pictată de tine, da? Da, da. Din păcate nu am decât una am dăruit-o și am numai Super! una din ele. Da, și aceasta o păstrezi la tine? Cred că o păstrez pentru mine pentru că este prima și am zis că trebuie să facă parte din decorul casei mele. Ah, ce Știi? frumos! Da, da, Probabil mulțumesc! că viitoarele care le voi dicta, le voi dărui mai departe, ca să poată să aibă și cei dragi câte una în viitorul apropiat, sper, dar aceasta mă aparține mie. Așa, ce frumos! Da. Dacă ai recomanda unui prieten, ce îi spune să se înscrie? Wow, cu cea mai mare
cu cea mai mare încredere. Va reuși cu siguranță, chiar dacă nu a făcut niciodată, nu a pictat niciodată, egal de vârstă, poate să înceapă de mititei sau chiar bunicuții noștri poate să înceapă și să deseneze, să picteze, că va reuși cu siguranță. Este o tehnică super ușoară, plăcută și cu siguranță va ajunge la un rezultat minunat. Fără doar și poate. Mulțumim mult și tu ai pictat foarte bine, Loredana. Felicitări!